de seară, foarte curajoase, evident. Putem să punem sau un pantalon scurt sub ea la mare, dar avem genunchiere, iată, de Swarovski. Eu pun cristalele la altceva, asta e problema. Putem să ne amuzăm cu rochile de seară și în varianta asta. Dar e albă, se poartă foarte mult alb sau crem sau... Foarte deschis la culoare. Există și reversul, culorile neon, dar nu mi-a plăcut foarte mult pentru Paște. Dar rochia asta de seară mă face să transpir foarte mult, nu știu de ce. Ok. E foarte transparentă, Mihaela. Rochia te face să... Da. Aproximativ. O să fie și mai mult. Asta e o Și mi rochie. se pare că e un pericol mare să se deschidă oricând. O să fie și mai mult. Și mai mult? Nu se deschide, nu se deschide oricând. Nu se deschide oricum? Nu, Tu n-ai este... văzut-o pe Billy cum taie, dar să vezi cum coase. Nu, e periculoasă atât cât își propune cea care o poartă. Urmează o altă variantă de rochie cu spate gol, cu o trenă și e dintr-o mătase foarte fină, foarte ușoară. De asemenea, aici nu avem nevoie de un bust din acela XXL, iată, poate purta orice femeie acest tip de rochie, pentru că decorația aceea curat, murdar, coane, fănică, finisat, nefinisat e pe față. Să nu calce cineva pe coadă că e nasol. Asta, da, e de rău, da. Și din nou cu pietrele care se văd doar pe spate. E foarte discretă și delicată. Cred că e important să te vezi tu în primul rând ca femeie atunci când ești privită, nu să te orbească sclipirea pietrelor la purtător. Strălucirea chipului, atât piatră, nu mai mult. Vai, Da, sunt pe spate, da, e un accent foarte frumos. Sunt foarte diafane. Sunt foarte feminine, asta e, și curajoase într-un fel în care nu cred că arată vulgar. Cât își dorește cea care o poartă să arate. Da, deci eu cred că poți să... Iată, vorbeam de transparență. Aceasta e cumva așa ca fata săracului ce isteață, cum era, nici îmbrăcată, nici dezbrăcată, nici călare, nici pe jos, nici pe drum, nici pe lângă drum. E o rochie, o fustă foarte transparentă, dar topul de deasupra este exact la limita subfesierilor, deci vedem doar un picior foarte frumos pe care evident ea îl are și asta poate fi purtată numai în cazul în care într-adevăr ai asemenea picioare, dacă nu poate fi dublată și are din nou acel accent, vedeți, de fâșine finisate. E cald, foarte cald. Transparența asta mă omoară, deci n-am mai văzut atâta transparență. În politică ar trebui să fie așa. Doamne. În economie ar trebui să fie așa. În Parlament l-aș îmbrăca pe Băsescu cu așa ceva, pe cuvânt. Nu. Glasul nostru a fost al lui Gorbaciov. A fost. Transparența s-a dus, nu? Nici atunci nu era. Transparența asta, mai ales din poziția asta mea. Ți-ai ales așa strategic. E ca și cum ar fi avut un pantalon scurt. Până la urmă asta e ideea. Sigur foarte scurt. Mult mai dezgolită dacă ar fi avut pantalon scurt. Un alt tip de fustă maro închis, vedeți, data asta tot trenă. Să stingem lumina puțin, și, ne trebuie contrajur. Și amestecul acestor rochii lungi cu trenă, cu tăietura de sus a bluzei tip maillot, Marcel, cum spunem noi, acel maillot masculin, de fapt, derivația. Și din nou cu pietre, doar discret, ca strălucire. E un amestec așa de ținută, să zicem, sport sau tipul de bluză cu care ești obișnuită, dar cu accente, cu această lungime, cu trenă. Poate să joace basket cu ținuta asta? Nu, în niciun caz. În niciun caz, evident. Zis și eu. Punem un pantalon scurt repede și poate să joace basket. Asta înseamnă ținută sport, că poate să scape repede de ea. Adică poți să faci pe nu cred că de orice ținută în anumite momente trebuie să poți scăpa repede. Foarte repede, da. Și asta... Ține și de abilitatea partenerului. Corect, da. Nu, sunt în primul rând feminine. Cred că asta ne lipsește. Am purtat foarte, foarte mult pantaloni și n-am vrut deloc astăzi să aducem pantaloni în emisiunea asta. Și pantalonul într-un anumit moment îți dă acea eleganță și atitudine, într-adevăr. Și închidem cu o rochie gri, ca de perlă, din nou cu spate gol și o rochie foarte aproape de linia corpului cumva. Adevărul că e în ton cu moda, că suntem toți în fundul gol în ultima vreme, iată, fetele sunt cu spatele gol. Cu spatele gol, nu. Și cu fundul plin, ceea ce e foarte bine. Înseamnă că încă nu sunt afectate de noile tendințe macroeconomice. Dacă rostezi cuvântul criză, dacă tu vei rosti cuvântul criză, să știi că stai
urechile. Nu, cred că în criză, întotdeauna în zona de vestimentație se întâmplă cam așa, sau în orice zonă, să zicem, creativă, plusăm. Deci mergem mult spre direcția de lux. E ca un soi de revoltă. Nu vrem să credem că lucrurile se pot opri așa. E adevărat, va fi și o perioadă grea, dar trebuie să o gândim un pic altfel. Vreau să-i satisfac o dorință, un gând ascuns iepurașului. Cui? Și mie mi-a fost teamă să întreb. Bineînțeles că iepurașul. Chemul iluzionistul, îl chem pe Cristianis. Nu hipnotizez, pur și simplu face așa și dispare rochia. Da, ia să vină. Cristianis, pregătește-te! Auzi? Dar știi că la dispărut rochie mă descurc și singur. Mă duc să o ajut să-i dispară rochia.